Bună ziua, dragilor! Bine v-am găsit la o nouă lecție de astrologie. Astăzi vom discuta despre ciclul nodurilor lunare. În ultimul timp a fost întrebat deseori ce înseamnă când nodurile revin, când nodurile se suprapun, toate aceste momente cheie din cadrul ciclului nodurilor lunare. Și am zis să fac un scurt video în care să discutăm despre acest subiect și în care să vă prezint modul în care văd eu lucrurile și cum se pot interpreta. Nodurile lunare au o ciclicitate de 18 ani, 7 luni și 9 zile, până când fac un tur complet și revin. Eu folosesc nodurile lunare medii, deci nu poziționarea reală, ci viteza medii, asta ca și punct de referință să avem aceeași viziune. Și ce avem aici? Am trasat un grafic în care sunt indicate vârstele la revenirea nodurilor cu roșu, 0, 18 ani, 37 de ani, 56 de ani, 74 și așa mai departe, deci plus 18 ani. Deci având 18 ani și 7 luni, deci nu vin 0, 18, 36, ci s-am rotunjit aici 55 și 9 luni. Deci, ca idee generală, nu fix la vârsta de 37, ci în jurul acelui interval, acelui an. Deci nodurile revin și practic nodul sud peste nodul sud, nodul nord peste nodul nord, odată la 18 ani și 7 luni. Aici cu albastru avem momentele când se inversează nodurile, când nodul sud ajunge peste nodul nord și nodul nord peste nodul sud. La vârsta de 9 ani, pe urmă la 28, 46, 65. Ar mai fi momentele de quadratură între noduri, dar am zis să nu le includ acum și poate vom discuta ulterior. Și aș dori să clarificăm aceste momente cheie, ce înseamnă ele. Și avem aici practic 4 mari faze în existența noastră, 4 mari cicluri ale nodurilor. Deci ele sunt și ele de o importanță destul de mare și alături de ciclul Saturn au o legătură cu partea asta de maturizare, de creștere ca și individ, ca și persoană. Am trecut aici, vedem niște săgeți A, B, astea sunt momentele de trecere de la naștere, anul 0, întâi inversarea nodurilor la vârsta de 9 ani, pe urmă direcția B, ciclu B, în care nodul sud revine la poziția inițială, pe urmă nodul sud se duce spre nodul nord și tot așa. Când discut de nodurile lunare, eu discut în principal de nodul sud. Și pentru a obține mai multe informații, vă recomand cele 5 ateliere pe care le am pe acest subiect, le găsiți pe ascelaspica.ro, și cele 3 ateliere de nodul sud în care explic călătoria eroului și modul în care se interpretează. Mai avem tranzitul nodurilor lunare și un atelier cu nodul sud și Lilith. Asta pentru a înțelege mai clar care este viziunea mea și cum văd eu această poveste a nodurilor lunare. Și hai să discutăm pe scurt. Nodul sud, din punctul meu de vedere, poate cel mai important element al hărții. De ce? Pentru că el indică tema principală. De ce am venit noi aici, care e scopul nostru și ce trebuie să facem. Și pe scurt, ce trebuie să facem este să echilibrăm acest nod sud. Noi când venim, noi venim cu el în dezechilibru. Fie manifestăm în exces acea energie, fie manifestăm în deficit. Și aici cum trebuie să privim? De exemplu, nodul sud în berbec, cum e și cazul meu. Nu înseamnă că toată această energie a berbecului se manifestă fie în exces, fie în deficit. Ci nu, anumite componente ale berbecului se pot manifesta în situații diferite, uneori în exces, uneori în deficit. Ceea ce este comun este faptul că pe energia nodului sud nu putem obține punctul de echilibru. Din momentul în care ne naștem, acest echilibru este pentru noi foarte dificil. De ce? Pentru că avem tendința de a ne manifesta în extreme. Da? Ori forțăm acea energie acelui semn, ori o blocăm complet. Și mergând pe dezechilibru, pe extreme, practic noi nu facem să sărim dintr-o extremă în alta. Da? Și greu găsim punctul de echilibru. Și scopul existenței noastre este de a ajunge la acest punct de echilibru al nodului sud. În teoria clasică ne se spune că trebuie să plecăm de la nodul sud, care reprezintă trecutul, și să mergem la nodul nord. Eu nu sunt de acord cu această viziune, pentru că este mult prea liniară, mult prea simplistă și, din punctul meu de vedere, scopul este plecăm de la nodul sud și tot aici trebuie să ajungem. Trăind,
acumulând experiență, maturizându-ne, noi trebuie să revenim constant la nodul sus, să echilibrăm acea energie. Și ce înseamnă? Energia semnului, energia casei, aspectele, toate spun acea poveste. Și acea poveste a călătoriei eroului, care discută în cele 3 ateliere, peste 6 ore de material legat de acest nod sud. Deci, nodul nord nu reprezintă o destinație, ci reprezintă un punct de referință. Da? Este un punct al existenței, este un mod de a trăi, un stil, sunt anumite lucruri concrete care ne ajută să vedem obiectiv punctul din care am plecat, dezechilibru. Da? De exemplu, nodul sud în berbec, ce înseamnă? La berbec și de obicei semnele de foc au lecția asta a curajului și atunci ce înseamnă? Nodul sud în semn de foc manifesti curajul fie în exces, un curaj nebun, dar nu ții cont de nimic, fie pe deficit în care nu ai deloc curaj. Da? La fel fiecare semn, nodul sud în semn de apă, fie ești extra emoțional, da? Senzorial manifesti apa aia la maxim, ori deloc, da? Ori nu manifesti deloc. Și tot timpul pendulezi în funcție de situații, în funcție de conjuncturi, în funcție de momente. Și chestia asta te consumă foarte mult. Iar scopul este de a atinge acel echilibru. Iar nodul nord este acel punct de referință în care, practic, tu ieși din zona ta, hai să o numim de confort, zona ta obișnuită, ajungi într-un punct în care poți să-ți privești mult mai detașat aceste dezechilibre, aceste lucruri care trebuie să le îmbunătățești. Deci nodul nord este doar un punct de referință care, practic, tu, prin aceste excese deficite, viața te duce spre acest punct de referință, ca din acest punct de referință tu să-ți dai seama de fapt ce trebuie să echilibrezi. Foarte important acest lucru. Și acum să legăm cu ce am prezentat aici, cu aceste vârste. Da? Și care e conexiunea? Ce se întâmplă? Conexiunea este următoarea. La momentul 0, hai să luăm aici, momentul 0, tu ești automat pe dezechilibru maxim al vieții tale. Da? În primii 9 ani de viață, ce se întâmplă? Când nodul sud merge spre nodul nord. Ești în etapa în care viața te duce către un prim punct de referință. Deci aceste momente, aceste vârste 9-28, când au loc inversarea nodurilor, sunt momente de definire a unui punct de referință. Momentele când revin nodurile sunt momente de validare, testare al noi viziuni, a noului echilibru. Da? Este ca și cum la momentul 0, să zicem, plec de aici, ca exces și ca deficit, sunt aici și aici, și ajung aici la punctul ăsta de referință, da? Îmi dau seama anumite lucruri ce trebuie să le schimb la mine, ce trebuie să îmbunătățesc și pe urmă viața mă duce și prin acțiunile mele ajung iar într-un punct și pot să ajung în punctul de echilibru sau pot să ajung tot pe exces deficit. Deci nu e obligatoriu ca aici să ajungi automat pe zona de echilibru. Practic nu există o predestinare în acest punct de vedere. Predestinarea este că viața te duce să-ți echilibrezi nodul sud, îți arată în cale, te duce spre acele lucruri care tu trebuie să le trăiești cu scopul de a te ajuta să atingi la echilibru. Și practic ce avem aici? Momentele când nodul sud pleacă de la punctul natal și se merge spre nodul nord, da? Momentele A, care sunt aici, la 0 la 9 ani, 18, 28, 37, 46, 56, 65, sunt momente în care ni se construiesc aceste puncte de referință. A fost validarea, a fost revenirea nodurilor sau momentul nașterii în care avem o chestie de concluzie și ni se spune ok, aici ești, da? Și viața începe să ne construiască, să ne ducă, să ne dirigeze, astfel încât noi să căpătăm un nou punct de referință, să vedem lucrurile dintr-o altă perspectivă, raportat la problema noastră. Și atunci când nodurile se suprapun, da? Inversarea nodurilor, este un moment de definire a acestui punct de referință. Te afli într-un moment al vieții tale în care ai capacitatea de a înțelege mai clar anumite aspecte ale, să zicem, vieții tale, a ceea ce trebuie să îmbunătățești, ceea ce trebuie să schimbi. Lucrul ăsta se întâmplă fie conștient, cum discutăm noi aici, fie inconștient. Omul oricum trece prin procesele lui interne și oricum își evaluează. A face lucrul ăsta conștient cu ajutorul astrologiei poți să beneficiezi și să
cum să zic, să îți îmbunătățești mult mai mult parcursul, da? Și existența ta. Pe urmă, de la inversarea nodurilor spre noua revenire, da, următorii 9 ani, suntem în etapa în care, plecând de la punctul de referință, viața ne duce la acel punct de referință către înapoi la situația noastră să vedem, ok, cum acționăm acum. Da? Și luăm un exemplu simplu. Da? Să zicem că cineva trebuie să învețe lecția lui e legată de relații. Da? Relații un subiect sensibil pentru mulți, dar nu pentru toți este chiar o lecție în viața asta. Da? Dar pentru cineva care are de învățat aceste relații. Să zicem că de la 0 la 18 ani nu se poate, să zicem, căsători. Dar el cumva, la 18 ani, să zicem, se căsătorește foarte devreme, 18, 19, 20. Da? Până la 28 de ani este pe construirea punctului de referință, este cumva prima căsătorie în care el, având lecția asta, clar că nu a făcut primele alegeri cele mai bune, da? Nu știe să se comporte, nu știe cum să gestioneze o astfel de relații. La 28 de ani înțelege, de fapt, ok, stai că lucrurile au evoluat așa, eu aș vrea de fapt altfel, da? Uite, asta e versiunea mai bună și pe urmă începe să lucreze, da, poate un divorț, poate reinventarea relației, ajunge la vârsta de 37 de ani când viața îl testează iar, da? Și cumva, să zicem, vine o a doua căsătorie, da? Sau a doua relație importantă. Asta e un exemplu teoretic, da? Lucrurile nu se întâmplă așa la vârstele astea, dar aproximativ, da? În care pur și simplu el ia din nou o decizie importantă, da? E un test aici, da? În care tu trebuie să-l treci, în funcție de cum îl treci, te poziționezi pe zona de echilibru sau pe deficit. Și pe urmă iar se construiește, iar trăiește relația respectivă, iar ajunge la vârsta 46 de ani în care se inversează nodurile și pur și simplu el își dă seama din nou de o altă perspectivă la ceea ce trebuie să îmbunătățească. Iar ia niște decizii și iar ajunge la vârsta de 56 de ani în care iar vine un moment de test, pe urmă ajunge la 65 în care își dă seama de ultima, să zicem, își dă seama din nou de anumite aspecte și pe urmă poate să mai schimbe. Da, înaintând în viață, lucrurile devin mai dificile spre anumite lucruri. Deci, ăsta e modul care funcționează foarte, foarte simplu. Da? Deci, aici avem revenirea nodurilor, aici avem inversarea tot timpul. E o chestie de punct de referință, se construiește. Da? Și punctul ăsta de referință, v-am zis, e o chestie de percepție, îți dai seama că tu trebuie să schimbi ceva la tine, tu trebuie să dai seama pe un anumit aspect, pe caracteristică generală că trebuie să funcționeze altfel. E un proces de maturizare, de creștere. Și avem aceste 4 mari cicluri ale vieții noastre, continuă și după 74 de ani, cât te țin bateriile, dar deja e o chestie mult mai, să zicem, subtilă. Și avem cele 4 cicluri, da, ale nodurilor lunare, care aș vrea puțin să le discutăm. Primul ciclu este unul în care e foarte predestinat, să zicem, în care viața ne duce foarte clar pe o anumită direcție. Practic primele 2 cicluri. Da? Dar în primul ciclu ce se întâmplă? Ne sunt activate mai ales primii 9 ani, da? 0-9 ani, până la prima inversare a nodurilor, ne sunt activate, să zicem, aspectele instinctuale ale acelui semn. Da? Acelui dezechilibru cu care noi venim și pe care trebuie să-l corectăm. Da? Sunt chestii de bază, da? Nu chestii sofisticate, nu chestii, să zicem, practice, concrete aspecte ale vieții, ci chestii de instincte, de trăiri, de impulsuri pe care le ai. Da? La un nod sud în semn de apă e vorba de trăiri emoționale foarte intense care îți arată cumva, îți scot la suprafață acele dezechilibre. Da? La un nod sud în semn de foc legat de experiența de a avea curaj de a te manifesta, la semne de pământ legat de partea de hrană, alimentație, de securitate, la semne de aer partea asta de comunicare, dialog. Deci pe fiecare poveste în parte. Noi avem aceste vârste, dar aceste vârste sunt importante la fiecare din noi, dar poveștile diferă foarte mult și nu poți să spui că, ok, toți la 18-37 de ani fac ceva. Da? Deci primul ciclu este foarte mult de setare, deci până la vârsta de 9 ani se dă un punct de referință. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că la primii 9 ani suntem educați.
noi venim cu natura noastră care începe să dezvăluie cu anumite instincte, anumite reacții, anumite nervozitate, anumite sensibilitate și cumva mediul exterior încearcă să ne educe, cum? Definindu-ne un punct de referință. Cum ar trebui să faci? Da? Dacă vezi că copilul este foarte nervos, ok, părintele încearcă cumva să-l dea un punct de referință pe ce înseamnă partea asta de calm, de liniște, sub o formă sau alta. De la 9 la 18 ani începe să dezvolte foarte mult partea asta de mental și noi practic trebuie să vedem, aici e o perioadă de test în care vedem dacă s-a prins ceva de noi din toată educația primită. Da. Practic în primii 9 ani noi suntem educați, formați, partea asta de familie, de viață privată foarte puternică. Pe urmă de la 9 la 18 ani începem să ne deschidem către sociale, perioada adolescenței în care noi trebuie să arătăm cei 7 ani de acasă, care de fapt din perspectiva nodurilor sunt 9. Al doilea ciclu și ajunge la 18 ani când viața iar ne testează, da, și ne aduce un nou set de experiențe care nu puteai să le fi avut la momentul nașterii. Practic aici e primele ipostaze ale vieții, primele experiențe strâns legate de nodul sud al tău, de lucrurile care trebuie să le echilibrezi în viața asta. Da? Pe urmă, deci practic la 18 ani se definesc anumite direcții. Da? Se întâmplă anumite evenimente, anumite lucruri și te împing pe anumite direcții. La noi, la 18 ani, cam toți merg pe la facultate, da? Plus sau minus, cam acolo etapa, sfârșit de liceu, început de facultate. Dar fiecare experiență este particularizată. Pe urmă, până la 28 de ani se construiește un nou punct de referință. Da? Tot ce ai studiat, tot ce ai făcut, o facultate, școli, începi să te angajezi, începi să relații, depinde ce vrei. Pe la 28 de ani, și aici coincide cu ciclul Saturn, este etapa în care noi ne maturizăm și începem să căpătăm un punct de referință foarte clar. Ne dăm seama cam cum suntem de fapt, cum am fost educați și ce ar trebui să îmbunătățim la noi. Și pe urmă, în 28-37, da, este etapa în care noi trebuie să facem acele schimbări în viață și automat luăm acele decizii, acele experiențe, da, care să ne ducă spre un echilibru mai bun în ceea ce privește acea experiență a nodului sud. Da? Și astfel încheiem primele două cicluri care cumva sunt mult mai predestinate, predefinite. Ciclul al treilea, din punctul meu de vedere, cel mai important, pentru că este între 37 și 56 de ani, este etapa în care ești în floarea vârstei și ai cea mai multă energie și cea mai multă capacitate de a-ți lua propriile decizii și de a schimba foarte multe lucruri în viața ta. Și în jurul vârstei de 37 de ani, practic, e evaluarea, da? Unde te afli tu raportat la ce ar trebui să fii și se întâmplă anumite lucruri în funcție de unde te poziționezi. Da? Cu cât ești mai aproape de zona de echilibru, cu atât nu e necesar ca viața să aplice corecții. Dar dacă tu ești departe, de unde ar trebui să fii, viața vine cu niște corecții foarte, foarte dure și te duce pe direcția care ar trebui să mergi, ca tu să înțelegi ceva legat de tine. Și până în ciclul al treilea, 37-46 de ani, sunt ani în care te bucuri cumva de o libertate foarte mare. Aș spune că sunt anii cei mai liberi din viața ta. 37-46. Este etapa în care tu poți să iei deciziile cumva cele mai importante pe care le poți lua referitor la evoluția ta personală. Nu mă refer decizii strict financiare, materiale, relaționale. Nu. Referitor la evoluția ta, la cine ești tu ca individ, ca om, ca erou și încotro vrei să mergi. Și practic viața te ajută să-ți construiești din nou un punct de referință, da? Mult mai matur, mult mai clar, în jurul vârstei de 46 de ani și deja ai trecut de să zicem, prima jumătate a vieții și deja începi să te gândești, ok, dacă are sensul, care e scopul, ce ar trebui să fac și începi să iei iar niște decizii, să acționezi și intri în etapa, a doua parte a etapei 3, 46-56, în momentul în care tu începi să implementezi aceste schimbări în viața ta, ușor, ușor, iar la 56 de ani, practic aici 55 și 9 luni, la 56 de ani, în jurul acestei vârste, au loc o serie de evenimente și practic o nouă evaluare. Da? E o nouă evaluare și iar să vedem unde te afli, da? Unde te afli tu, da, în raportat la unde ar trebui să fii ca interval de echilibru. Și cu cât ești mai aproape, cu atât ți-e mai bine. Dacă nu, apar corecțiile.
Și pe urmă iar se ia 56-65. De aici îți mai pierzi cumva din libertate. De ce? Pentru că intervine uzura corpului, uzura morală, uzura emoțională, da? Și nu mai ai aceeași energie pe care aveai 37-46, dar poți să schimbi foarte multe lucruri. Se construiește un nou punct de referință, mult mai intim, mult mai personal, în care tu îți dai seama, ok, ce e important pentru tine, cum e, să zicem, acest final al vieții, da, spre 74 de ani, da, și mai târziu, și începi să te gândești, ok, cam ce ai vrea să faci. Și la 74 de ani, iar la revenirea nodurilor, iar e o chestie de corecție. Da. Deci, revenirea nodurilor e o chestie de evaluare, un fel de judecată de apoi, să vedem unde ești tu, raportat la unde ar trebui să fii. Dacă ești ok, bun, atunci nu e nevoie de corecție majoră. Dacă ești departe, se întâmplă tot felul de situații, tot felul de evenimente. De asta revenirea nodurilor, când interpretezi într-o hartă ca și tranzit, nu-ți spune ce se întâmplă. Da? Nu-ți spune care va fi impactul. Îți spune doar că este o perioadă importantă în care tu ești evaluat și ești evaluat la modul în care ai trăit, cum ai trăit, ce ai făcut. E foarte greu din exterior un astrolog să vină să-ți spună, ok, ce se va întâmpla, strict legat pe noduri. Da? Poți să iei în calcul alte planete și atunci poți să dai informații, dar strict legat de noduri spui că e o etapă de evaluare și contează deciziile pe care le iei. Da? De asta interpretarea strict în tranzit a nodurilor lunare nu este, să zicem, foarte, foarte ușoară și trebuie să ții cont de celelalte lucruri. Iar când are loc inversarea nodurilor, trebuie să înțelegi că te apropii de un punct de referință. Ești în un punct al existenței tale în care ai maximul de obiectivitate și detașare în a-ți privi propriul dezechilibru, propriile defecte, propriile lucruri care trebuie să îmbunătățite. Pot să apară dificultăți pe această ciclicitate. Da? De ce? Atașamentul. Poți fi blocat în dezechilibru și nu vrei să mergi spre zona pe punctul de referință, da? Ci ești blocat aici și nu vrei. Viața tot îți arată punct de referință și tu nu vrei. Automat ce se întâmplă când revin nodurile sau se inversează, se atinge, expiră timpul, automat ești lăsat acolo. Da? Deci tu nu atingi punctul de referință, rămâi aici și apare corecția, o corecție mult mai brutală, care te împinge către echilibru. Da? Te împinge. Vrei, nu vrei, te împinge acolo. Al doilea blocaj, atașament, poate fi față de punctul de referință. Da? Mamă, ce mișto e aici. De ce? Pentru că în momentul în care tu ajungi în punctul de referință, ajungi la aceste vârste, ajungi într-un punct în care poți fi foarte ok cu tine. Nu e obligatoriu, dar poți fi foarte ok cu tine la modul în care chestiile, aparent, problemele existenței tale, defectele tale, lucrurile care trebuie să le îmbunătățești, nu te stresează foarte mult. Da? Ești ok. Da? Ești ok acolo unde ești. Doar că ai o etapă tranzitorie. Da? Punctul de referință e tranzitoriu, doar ca să înțelegi o altă perspectivă. Și dau un exemplu, la nodul sud, la Berbec, da? Practic, punctul de referință este în balanță. Nodul sud în Berbec înseamnă eu fac, eu trec, să-ți asumi, să ai curajul în propria viață, da? Dar când îi manifestă în dezechilibru, poate fi exces sau deficit, nu funcționează cum trebuie această energie a Berbecului. Iar balanța este punctul de referință care îți spune, ok, cum trebuie să fii tu. Ce înseamnă asta? Înseamnă că la vârstele 9, 28, 46, 65 ajungi într-un punct în care partea de relaționare, colaborare, socializare, discuție, negociere este la un punct maxim. În care berbecul tău este... Energia berbecului aparent este calmă, liniștită. Dar în realitate ea nu se manifestă pentru că tu ai foarte mult focus pe punctul ăsta de referință, pe viața ta, să zicem, are acea energie a balanței, în jurul tău, relaționezi, tot e ok, dinamică și tu nu ești forțat să ai acel curaj al berbecului. Și zici, băi, ok, așa trebuie să fiu. Când de fapt nu, aia e doar temporar, să-ți arate de fapt cum ar trebui să fii tu, cum ar trebui să te transformi tu ca individ, astfel încât să, cum să zic, să fii tu ok cu tine. Deci la un nod sud în Berbec, spuneam că punctul de referință e balanță, e foarte mult legat de partea asta de relațiile te învață, de modul cum relațiile te învață despre tine.
Doar că poate să fie un atașament acolo să zici ok, soluția este atunci să relaționez, să ții cont de ce zic ceilalți, să nu mi-asum eu, să fac ce zic ceilalți, da? Să negociez, discut, să nu mai am partea aia de proprie inițiativă. Când de fapt nu, este doar un punct de referință ca tu să te întorci și să-ți înțelegi de fapt unde e curajul tău, cine ești tu de fapt și ce ar trebui să faci. Deci punctul de referință e ceva ce e în afara sferei tale. Da? E o chestie din care, știi cum e? Nodul sud e ca o vale, da? Aflată între munți, și când ești pe fundul văii acolo, tu nu prea ai viziune foarte clară, nu vezi foarte departe, nu ai imaginea de ansamblu. Punctul de referință este când te urci pe munte, da? Și de sus poți să vezi tot satul. Zici, aha, ok, îți vezi toată gospodăria și zici, ok, acolo trebuie să schimb aia, aha, acolo trebuie să schimb aia. Bă, e bine sus pe munte, e ok, e mișto, că nu trebuie să mă duc iar să sap în grădină, să fac chestia aia, să fac chestia aia. Zici, bă, las că stau aici, îmi iau 2 oi, pasc aici liniștit, nicio problemă. Ăla e doar un punct de referință. Nu poți. Da? Vine iarna, vine frigul, vine furtuna și trebuie să cobori iar în vale, trebuie să te întorci iar cu gospodăria ta și să-ți faci lucrurile așa cum trebuie. Deci, această ciclu al nodului așa le văd, ca și cum te naști într-o vale în care nu ai imaginea ansamblu și lucrurile funcționează pe extreme acolo și nu se află în echilibru și toată viața tu urci pe munte, capeți imaginea de ansamblu, te întorci să modifici. Pentru că în momentul când ai coborât iar îți pierzi, iar devii cumva aparent confuz și nu ai viziunea de ansamblu, nu ai detașare, devii subiectiv. Da? E ca și cum pe nodul sud crește foarte mare, gradul de subiectivism este foarte mare, pe punctul de referință spre nodul nord de partea de obiectivitate foarte, foarte mare. Cam asta ce vreau să vă povestesc pe scurt despre noduri. V-am zis, au fost unele întrebări legate de această ciclicitate și am zis să explic într-o formă mai clară. Sper că am fost clar, este mai teoretică, poate mai abstractă, dar am vrut doar să vă prezint câteva idei de bază și cumva voi să le aplicați în harta voastră. Dacă aveți întrebări, comentarii, puteți folosi aici pe pagina de YouTube, pagina de comentarii. Vă invit să vă și abonați la canalul Ascel, astfel încât să fiți informați când mai postez și orice întrebare, orice sugestie este binevenită. Vă mulțumesc!